Imaginează-ți că te întorci cu mii de ani în urmă, lăsând în urmă certitudinile moderne și judecățile necruțătoare care ți-au modelat felul de a înțelege iubirea. Poate crezi că homosexualitatea a fost mereu un șoaptă rușinoasă, o umbră vânată de lege și dogmea. Totuși, istoria, cu caracterul ei capricios și contradictoriu, dezvăluie altceva. Au existat epoci în care pasiunea dintre persoane de același sex nu doar că era tolerată, ci se integra în însăși temelia unor civilizații întregi. În aceste relatări vechi vei descoperi că limitele dintre afecțiune și dorință nu erau atât de rigide pe cât ne imaginăm astăzi. În unele locuri, iubirea homosexuală era învăluită într-o aură aproape sacră, în altele era pedepsită cu moartea. Linia care despărțea venerația de scandal se muta odată cu fiecare epocă și fiecare cultură. Între plăcerea legitimă și condamnarea severă s-au țesut povești despre iubiți care și-au sfidat timpul. Astăzi vei străbate această tapiserie de contradicții, de la coloanele de marmură unde tinerii greci învățau să iubească și să gândească, până la claustrele medievale unde pasiunea se șoptea printre rugăciuni. Între împărați care își arătau iubitul ca simbol al puterii și artiști care au lăsat urme ale dorinței lor în pânze și sculpturi, vei descoperi amploarea a ceea ce înseamnă să iubești fără să ceri voie. Te va surprinde să afli că multe dintre figurile pe care le admirăm astăzi, poetese, filosofi, regi și pictori, au fost protagoniști ai acestor iubiri pe care posteritatea s-a străduit să le machieze sau să le cenzureze. Înțelegându-le istoria, poate vei înțelege și cât de profund și persistent a fost pulsul dorinței, în ciuda tuturor condamnărilor. Așa începe această călătorie, un parcurs care pornește din Grecia antică, unde iubirea dintre bărbați era considerată un ritual de inițiere, iar femeile țeseau versuri aprinse despre propria lor pasiune. Acolo, în ținutul lui Safo și al filosofilor, vei descoperi o lume în care atracția homosexuală avea un loc legitim, deși nu lipsit de reguli. Îndrăznești să privești în fața acel trecut? Atunci să mergem. Grecia ne așteaptă. Imagina că te trezești într-un oraș unde frumusețea nu este un concept abstract, ci un ideal tangibil care se măsoară în proporții și gesturi. Atena vibrează cu forța propriei sale culturii, teatrul înflorește, filosofia se dezbate în agore luminate, iar iubirea dintre bărbați este recunoscută ca o legătură capabilă să modeleze nu doar caracterul unui tânăr, ci chiar destinul cetății. Poate te va surprinde să afli că pederastia, departe de a fi un tabu ascuns, era reglementată prin obiceiuri și convenții. Nu era înțeleasă ca o relație pur carnală, ci ca o legătură educativă între Irastes, iubitul adult și mentor, și Eromenos, adolescentul aflat în formare. În timpul banchetelor, în timp ce bărbații se odihneau pe perne, se cântau poeme care celebrau frumusețea juvenilă și puterea civilizatoare a iubirii. Această legătură, în aparență atât de inegală, implica responsabilități reciproce. Adultul trebuia să instruiască, să protejeze și să nobileze tânărul, în timp ce Eromenos oferea recunoștință, afecțiune și o intimitate reținută. Sursele antice descriu cu naturalețe scene care astăzi ar putea scandaliza. Plutarh, Xenofon și Platon au dezbătut îndelung limitele acestui afect. Era pur spiritual sau și fizic? Putea un bărbat virtuos să se lase pradă dorinței fără să-și piardă cumpătul? Răspunsul, ca de atâtea ori în istorie, depindea de nuanțe. Se aștepta ca Eromenos, odată ajuns la maturitate, să părăsească acea relație pentru a-și asuma propria cetățenie deplină. Persistența într-o pasiune prelungită era considerată un semn de slăbiciune sau de lipsă de moderație. Dar iubirea în Grecia nu s-a limitat doar la bărbați. Pe insula Lesbos a apărut un cântec feminin care a sfidat narațiunile dominante. Acolo a trăit Safo, una dintre cele mai admirate și în același timp cele mai defăimate poete ale antiității. Imaginează-ți-o pe Safo înconjurată de discipolele ei, tinere care veneau la casa ei pentru a învăța muzică, poezie și poate taina dorinței. Versurile ei, păstrate în fragmente, vorbesc despre priviri care aprind pieptul, despre mâini care tremură la atingerea altei pieli feminine, despre buze care se caută în penumbră. Termenul lesbian provine chiar din insula ei natală, iar reputația ei a fost supusă unui lung proces de denaturare. Unii antici susțineau că poemele sale erau exerciții retorice menite să pregătească fetele pentru căsătorie. Alții au acuzat-o că s-a dăruit iubirii între femei. Adevărul probabil combină ambele aspecte. Safo și tovarășele ei au locuit un spațiu ambigu între educație și pasiune. Societatea greacă, deși mai permisivă decât alte culturi ulterioare, impunea și ea limite. Libertatea sexuală nu era aceeași pentru toți. Soțiile, izolate în gineciu,
aveau puține posibilități de a-și manifesta deschis afecțiunile în afara căsătoriei. Pentru bărbați, bisexualitatea făcea parte din virilitate și formarea civică. Pentru femei, iubirea cu o altă femeie rămânea relegată în sfera privată și adesea lipsită de recunoaștere formală. Dacă ai păși într-un gimnaziu atenian, ai putea vedea un tânăr primind sfaturile mentorului său în timp ce simte amețeala dorinței. Sau ai putea asculta în Lesbos ecoul unui cor feminin cântând strofe care celebrează pielea, glasul și privirea iubitei. Atât de diverse erau expresiile iubirii homosexuale în Grecia, nici pe deplin libere, nici complet cenzurate, mereu în tensiune între ceea ce era permis și ceea ce era condamnat. Și astfel, printre coloane albe și versuri înflăcărate, s-a țesut o moștenire care, secole mai târziu, avea să fie reluată sau persecutată de alte civilizații. Fiindcă ceea ce pentru greci a fost parte esențială a etosului cetățean, pentru Roma s-a transformat într-un semn al puterii, un instrument de spectacol politic și o sursă de scandaluri de neuitat. Dacă ești pregătit să continui explorarea acestor pasiuni, Roma imperială ne așteaptă cu povești despre împărați și iubiți, a căror amintire a sfidat morala oficială a timpului lor. Imaginează-ți că mergi pe coridoarele aurite ale unui palat roman. Statuile privesc cu o expresie impasibilă, în timp ce, dincolo de draperii, se urzesc intrigi politice și pasiuni care adesea sfidau normele oficiale. În Roma, bisexualitatea masculină era înțeleasă mai puțin ca un ideal formativ și mai mult ca un drept al cetățeanului liber. Romanii distingeau cu minuțiozitate poziția socială a fiecărui participant. Pentru un bărbat liber, dorința față de alți bărbați nu era problematică în sine, atâta timp cât deținea rolul activ. În schimb, cel care adopta rolul pasiv, mai ales dacă era și cetățean, se putea trezi în mijlocul umilinței și al disprețului public. Puterea, în Roma, se exercita chiar și în intimitate. Împărații, stăpânii destinului imperiului, nu au fost străini de aceste relații. Nero, de exemplu, a provocat un adevărat scandal când, după moartea soției sale Popea, a poruncit castrarea unui tânăr liber pe nume Sporus. Imaginează-ți procesiunea. Sporus îmbrăcat în veșminte de împărăteasă, escortat de garda pretoriană, în timp ce poporul privea neîncrezător acea ceremonie. Pentru Nero, acea unire era prelungirea autorității sale fără limite. Pentru mulți romani, culmea nebuniei sale. Ani mai târziu, împăratul Hadrian a trăit una dintre cele mai celebre povești de iubire homosexuală din istorie. Pasiunea sa pentru Antinous, un tânăr bitinian de o frumusețe extraordinară, a depășit sfera privată. Hadrian nu doar că l-a făcut tovarășul său constant de călătorie, dar, după moartea prematură a acestuia Nil, a hotărât să-l divinizeze. A poruncit ridicarea de statui în cinstea lui în tot imperiul, a fondat orașul Antinopolis și a promovat un cult care a supraviețuit decenii întregi. Dacă închizi ochii, aproape că poți simți devoțiunea melancolică a unui conducător care, sub aparența celui mai puternic om al timpului său, a fost copăleșit de o iubire imposibil de îngrădit în marginile discreției. Dar această aparentă toleranță nu era uniformă. În viața cotidiană, morala publică impunea restricții. Deși un cetățean putea avea relații homosexuale cu sclavi, libertii sau prostituați fără reproș legal, existau limite clare. Pasivitatea era disprețuită, promiscuitatea excesivă era ridiculizată, iar în anumite perioade autoritățile încercau să limiteze excesele considerate semne de decadență morală. Poetul marțial, cu limba sa ascuțită, își bătea joc în epigramele sale de cei care nu știau să-și păstreze aparențele. În ceea ce privește femeile, sursele romane sunt mai puține, dar unele mărturii dezvăluie existența relațiilor lesbiene. Marțial descrie anumite matroane care preferau alte femei și le ridiculizează masculinitatea, proiectând incomoditatea unei lumii patriarhale care nu concepea iubirea feminină în afara căsătoriei. Deși legislația rareori persecuta cu severitate astfel de uniri, societatea le privea cu suspiciune și adesea le reducea la o curiozitate morbidă. Astfel, în Roma imperială, iubirea homosexuală se amesteca cu teatrul autorității. Pentru împărați, iubiții deveneau simboluri, al capriciului divin în cazul lui Nero, al imortalizării romantice în cel al lui Hadrian. Pentru cetățenii obișnuiți, atracția față de alți bărbați sau femei se trăia între permisivitatea practică și stigmatul ridicolului. Frontiera dintre acceptare și condamnare depindea mereu de cine deținea puterea. Dacă vizitezi astăzi muzeele Romei, vei găsi busturi ale lui Antinous cu o expresie senină și delicată. Sunt mărturia unei epoci în care iubirea masculină a îndrăznit să se îmbrace în straie sacre.
Dar în foruri și în satire pulsează vocea unui popor care oscila între fascinație și scandal. Curând, totul avea să se schimbe. Când creștinismul a început să se răspândească prin imperiu, vechile obiceiuri au fost amenințate de o morală nouă care interpreta plăcerea ca păcat și trupul ca o ispită permanentă. Iar în secolele ce au urmat, acea viziune avea să transforme radical soarta celor care iubeau altfel. Dacă ești pregătit să pătrunzi în această nouă etapă de umbre și represiune, vom înainta spre Evul Mediu, când condamnarea a devenit dogmea, iar pasiunea s-a retras în penumbra claustrelor. Imaginează-ți că înaintezi pe un coridor de piatră, unde frigul pare mai adânc decât noaptea însăși. Ecourile pașilor se amestecă cu murmurul rugăciunilor în latină. Este Europa medievală, o lume care a moștenit Imperiul Roman, dar a respins mare parte din moștenirea sa senzuală. Acolo, trupul a devenit o suspiciune, iar dorința, un dușman constant. Când creștinismul s-a consolidat ca religie oficială, a adus cu sine o viziune asupra sexualității impregnată de teamă și penitență. Sfântul Augustin învăța că plăcerea trupească, chiar și în interiorul căsătoriei, era o moștenire a căderii omului. Orice contact care nu era orientat spre procreare era considerat o dezordine. Iar printre practicile cel mai aspru persecutate se afla sodomia, un termen care îngloba orice relație homosexuală. Te va surprinde să afli că, deși doctrina era inflexibilă, aplicarea legilor varia în funcție de loc și epocă. Conciliul de la Elvira, în secolul al IV-lea, condamna deja actele homosexuale cu excomunicarea. Mai târziu, în secolul al XIII-lea, au fost stabilite pedepse care mergeau de la confiscarea averilor până la arderea pe rug. Cu toate acestea, represiunea nu a reușit niciodată să stingă complet aceste pasiuni. Acolo unde se încerca eradicarea dorinței, apăreau povești despre întâlniri interzise. În mănăstiri, viața comunitară oferea un cadru propice pentru afecțiunea intimă. Călugări care împărțeau aceeași chilie, care își mărturiseau reciproc îndoielile, care găseau alinare în contactul fizic. Documente ecleziastice consemnează cazuri de păcat nefand între religioși, uneori pedepsite cu asprime exemplară. Dar au existat și perioade de ambiguitate, abații unde legăturile emoționale erau tolerate, atâta timp cât rămâneau discrete. Unul dintre episoadele cele mai revelatoare a avut loc în mănăstirea Sfânt Martial din Limoges, unde se păstrează o scrisoare care descrie în detaliu iubirea dintre doi călugări. Autorul mărturisește forța irezistibilă a atracției sale și rușinea pe care o simțea după ce îi cedase. Povestea lui amestecă tandrețea cu vina, de parcă iubirea și păcatul ar fi fost unul și același lucru. În rândul nobilinii, poveștile de dragoste homosexuală nu au dispărut. Cronicile anglo-normande menționează seniori care păstrau tineri scutieri ca amanți. Unii cronicari au încercat să mascheze aceste fapte cu formula tovarăși intimii, în timp ce alții le-au denunțat ca semne ale decadenței morale. În ciuda pericolului, au existat voci care au apărat aceste legături ca expresii ale unei afecțiuni sincere. Femeile, din nou, au rămas în penumbra înregistrării istorice. Tribunalele ecleziastice rareori acordau atenție iubirii lesbiene, poate pentru că o considerau mai puțin amenințătoare sau pentru că nu se încadra în schema lor de păcat centrat pe penetrare. Totuși, unele procese inquisitoriale au documentat cazuri de beate acuzate de impurități cu alte femei. În anumite mănăstiri au apărut relații atât de intense, încât depășeau prietenia spirituală, deși adesea se ascundeau sub vălul devoțiunii. Dacă te gândești la pedepse, să nu îți imaginezi că erau întotdeauna automate. Evul Mediu nu a fost un bloc monolitic de intoleranță. Au existat regiuni unde pedepsele pentru sodomie se aplicau sporadic și altele unde Inchiziția a declanșat persecuții sistematice. Tensiunea constantă dintre teama de condamnare și dorința de apropiere a creat un peisaj emoțional complex, în care fiecare mângâiere putea costa viața sau mântuirea sufletului. Poate că, în penumbra unui scriptorium, în timp ce lumânările proiectau umbre pe ziduri, doi călugări își strângeau mâinile cu certitudinea că secretul lor era la fel de periculos pe cât era de inevitabil. Sau în chilia unei mănăstiri, două călugărițe împărtășeau o afecțiune pe care nicio regulă nu o putea desființa cu totul. Astfel, chiar și în cea mai întunecată perioadă, pasiunea a găsit o cale de a răzbate printre rugăciuni și amenințări. Dar orice ciclu istoric adăpostește și momente de deschidere. Pe măsură ce Europa pășea în renaștere, redescoperirea gândirii clasice a adus cu ea o nouă curiozitate față de dorință. Marii artiști și umaniști au început să exploreze cu mai multă francețe locul plăcerii în experiența umană. Iar în această renaștere,
Iubirea homosexuală avea să găsească din nou spații unde să se manifeste cu mai puțină teamă. Dacă ești pregătit să urmezi firul care leagă represiunea de înnoire, renașterea te așteaptă cu povești despre genii ale căror pasiuni au lăsat urme de neșters în cultura occidentală. Imaginează-ți că părăsești claustrul sumbru al evului mediu și pășești într-un atelier inundat de lumină. Un șevalet sprijină o pânză pe care trupul uman este reprezentat cu o francețe care ar fi scandalizat generațiile anterioare. Vechile statui grecești redevin obiecte de admirație, nu ca relicve păgâne, ci ca exemple de perfecțiune estetică. Este renașterea, o epocă în care cultura occidentală a început să se împace cu trupul. Totuși, această deschidere nu a însemnat acceptarea deplină a iubirii homosexuale. Dimpotrivă, contrastul dintre redescoperirea antiității și influența persistentă a moralei creștine a generat tensiuni profunde. Dorința era celebrată în artă și pedepsită în viața cotidiană. O ambivalență care a marcat existența unora dintre cei mai străluciți creatorii ai vremii. Te va surprinde să afli că Leonardo da Vinci, geniul care a pictat Cina cea de taină și Mona Lisa, a fost acuzat de sodomie în tinerețe. Avea 24 de ani când a fost arestat alături de alți tineri florentini, toți suspectați că întreținuseră relații cu un băiat de 17 ani. Procesul s-a închis din lipsă de probe, dar acuzația i-a urmărit reputația ani întregi. Imaginează-ți-le pe Leonardo, închis în atelierul său, desenând trunchiuri masculine cu fervoare care era, în același timp, estetică și personală. Deși nu a lăsat nicio mărturie explicită despre orientarea sa, dedicația lui pentru anatomia masculină a alimentat atât admirația, cât și suspiciunile contemporanilor. Un alt artist emblematic, Michelangelo Buonarroti, și-a revărsat în operă o pasiune intensă pentru frumusețea virilă. Sonetele sale, adresate lui Tommaso dei Cavalieri, abundă în imagini de adorare ce ating mărturisirea iubirii. Dacă inima ar putea înălța forma vizibilă a focului său, scria el, ai vedea în pieptul meu chipul tău. Deși trăia într-o societate care interzicea orice relație homosexuală, prestigiul său artistic i-a oferit o anumită protecție. Cu toate acestea, versurile sale circulau doar într-un cerc restrâns, căci exprimau un sentiment ce nu putea fi expus fără risc. În această perioadă, relațiile între bărbați și între femei au existat în multiple registre: afecțiune intelectuală, dorință fizică, admirație platonică. Renașterea a redescoperit limbajul erosului clasic, dar nu a reușit să-l desprindă complet de stigmatul creștin. Rezultatul a fost o pendulare constantă între celebrare și condamnare. Femeile au lăsat, de asemenea, urme, deși mai discrete. În curțile italiene și franceze au apărut relatări despre doamne care întrețineau legături pasionale cu prietenele lor intime. Corespondența privată păstrează cuvinte de dor și gelozie ce depășeau cu mult politețea. Cu toate acestea, la fel ca în epocile anterioare, iubirea lesbiană rareori dobândea vizibilitate oficială. Când era descoperită, putea fi obiect de batjocură sau pedeapsă, dar adesea era considerată un viciu mai mic în comparație cu sodomia masculină. Orașele stat italiene, în special Florența și Veneția, erau celebre pentru vitalitatea lor artistică și pentru o viață sexuală care scandaliza predicatorii cei mai riguroși. Călugărul Savonarola, în predicile sale înflăcărate, clama împotriva DSFR-ului și acuza Florența că a moștenit corupția Romei. Contrastul era evident. În timp ce pictorii elogiau frumusețea trupului gol, justiția urmărea cu rigoare orice abatere de la normă. Cu toate acestea, această perioadă a adus o schimbare decisivă: proliferarea tratatelor legale tipărite care catalogau, clasificau și sancționau păcatul nefand. Tiparul a permis difuzarea manualelor de spovedanie și a codurilor penale ce stabileau pedepse precise. În unele state italiene, sodomia putea fi pedepsită cu moartea, în altele, cu amenzi sau exil. Conștiința riscului era atât de vie încât mulți artiști și erudiți își învăluiau dorințele metafore clasice, Ganimede înălțându-se spre ceruri, Apollo urmărindu-le pe Hyacinthus. Un limbaj care servea de refugiu și de mască. Dacă pășești într-un palat renascentist, poți percepe acea tensiune în fiecare frescă și în fiecare marmură, pasiunea înfrânată sub un strat de noblețe. Renașterea a celebrat perfecțiunea trupului, dar numai în limitele unui cadru moral supravegheat. În marginea acestui cadru au înflorit povești clandestine care au hrănit imaginația și, uneori, tragedia. Pe măsură ce Europa intra în epoca modernă, controlul moral nu slăbea. Tribunalele se profesionalizau, denunțurile se înmulțeau, iar vigilența se extindea asupra celor mai intime spații. Și totuși,
În mijlocul acestei represiuni crescânde, relațiile homosexuale au lăsat urme de neșters în artă, poezie și memoria colectivă. Fiindcă, deși istoria oficială a încercat să reducă la tăcere aceste vieți, moștenirea lor a supraviețuit. În versurile lui Michelangelo, în statuile lui Antinous, în zvonurile despre Leonardo, în scrisorile pe care Safo le scrisese cu secole înainte. Toată acea revărsare de dorință a devenit mărturia că plăcerea și condamnarea au mers mereu mână în mână. Și astfel, odată cu apusul renașterii, te invit să reflectezi asupra paradoxului unei culturi care a redescoperit libertatea gândirii, dar nu a putut să o împace pe deplin cu libertatea trupului. Dacă ești pregătit să contempli cum aceste povești răsună până azi, vom păși mai departe spre o reflexie asupra amprentei lor în percepția contemporană a iubirii. Imaginează-ți că traversezi un salon luminat de candelabre de cristal. Murmurul conversațiilor culte se amestecă cu parfumul rochilor și aroma tutunului. Este secolul luminilor, o epocă în care Europa proclama libertatea conștiinței, egalitatea în fața legii și dreptul de a pune totul sub semnul întrebării. Și totuși, iubirea homosexuală rămânea un subiect pe care puțini îndrăzneau să-l numească fără teamă. Poate te va surprinde să afli că iluminismul, atât de mândru de raționalismul său, a moștenit multe prejudecăți din epoci anterioare. Ideile de toleranță și progres existau cu legislații care pedepseau cu severitate practicile sexuale non-normative. În Franța, sodomia era considerată o crimă gravă, urmărită de tribunale și sancționată, în cazurile cele mai extreme, cu arderea pe rug. Paradoxul era evident. În aceleași cafenele unde se discuta enciclopedia și se visa emanciparea individului, se spiona și se denunța pe cei care iubeau altfel. Unele saloane au oferit, totuși, noi spații de sociabilitate masculină. Acolo se țeseau rețele discrete de complicitate și dorință. Cronicarii vremii descriu cu ironie cercurile de cavaleri care cultivau dandismul, gustul rafinat și apropierea ambiguă, rareori declarată pe față. Între acele gesturi și priviri se insinua un erotism atent mascat. În Anglia, secolul al XVIII-lea a fost martorul unei criminalizări mai riguroase ca oricând. Legea Sodomei, în vigoare din vremea lui Henric al VIII-lea, a fost aplicată cu un zel reînnoit, parțial ca reacție conservatoare la schimbările sociale. Decenii la rând, molly houses, cluburi mici unde bărbații se adunau să bea, să danseze și să se întâlnească, au fost ținta constantă a raziilor poliției. E suficient să-ți imaginezi acele încăperi modeste, cu draperii ponosite și bănci de lemn, unde camaraderia se amesteca cu frica. În 1726, Margaret Clapp, cunoscută ca Motter Clapp, a fost arestată pentru că patrona una dintre aceste case la Londra. Procesul ei a scos la iveală o rețea de legături afective care a scandalizat opinia publică și s-a încheiat cu execuția mai multor bărbați. Între timp, în Franța se consolida figura libertinului. Unii aristocrați sfidau normele morale cu un tupeu care atingea provocarea. Deși majoritatea se mândreau cu reputația lor heterosexuală, circulau zvonuri despre relații masculine între curteni, alimentate de satiră și pamflete anonime. Defăimarea politică recurgea frecvent la acuzația de sodomie ca armă pentru distrugerea prestigiului. Iluminismul a adus și perspective medicale și juridice noi. Tratamentele de morală au început să descrie homosexualitatea nu doar ca pe un păcat, ci ca pe o anomalie psihologică. În 1777, juristul francez Pierre-Francois Mouillard de Vaglans a publicat celebra sa culegere de obiceiuri criminale, unde sodomia apărea listată alături de incest și bestialitate. Această clasificare a contribuit la consolidarea ideii că dorința homosexuală era un pericol social, o amenințare demnă de supraveghere constantă. În ciuda acestui climat de represiune, unele voci iluminate au îndrăznit să exprime o anumită compasiune. Voltaire, cu scepticismul său mușcător, ironiza asupra pretenției de a legifera sentimentele. Montesquieu s-a întrebat dacă severitatea pedepselor nu era mai degrabă un reflex al superstițiilor decât al unei morale autentice. Dar aceste argumente erau rare și rar rostite în public. În Germania, iluminismul a avut un ton particular. Ascensiunea sentimentalismului și a prieteniei romantice între bărbați a dat naștere unei corespondențe pline de tandrețe și admirație. Doi tineri intelectuali își puteau schimba scrisori care estompau granița dintre prietenia înflăcărată și iubirea erotică, fără ca cineva să îndrăznească să le dea un nume definitiv. Aceste expresii, impregnate de idealism, au contribuit la redefinirea limitelor intimității masculine. La rândul lor, femeile care iubeau alte femei au rămas aproape invizibile în registrele oficiale.
Justiția părea concentrată asupra conduitei masculine, deși vigilența asupra mănăstirilor și suspiciunile de practici necuvincioase nu dispăruseră cu totul. Această invizibilitate a fost, deopotrivă, o formă de protecție și un mod de negare. Puteau iubi în umbră, dar experiența lor rar era recunoscută ca o formă legitimă de dorință. Astfel, secolul luminilor s-a transformat într-o epocă a promisiunilor neîmplinite pentru cei care sfidau norma sexuală. Sub retorica rațiunii și libertății, au persistat pedepse ce aminteau de severitatea medievală. Și totuși, proliferarea jurnalelor, memoriilor și literaturii private a început să lase mărturia unei vieți intime ce nu putea fi redusă la o crimă. Poate că îți poți imagina acele pagini manuscrise, o caligrafie tremurătoare care povestește o afecțiune interzisă, o mărturisire ce putea fi făcută doar în taină. Acea voce anticipa lenta apariție a unei conștiințe identitare, o presimțire că dorința s-ar putea transforma într-un drept revendicat. Iar când iluminismul a lăsat loc secolului al XIX-lea, acel murmur a început să crească până s-a transformat într-o dezbatere publică. Pentru că, în epoca victoriană, iubirea homosexuală s-a transformat într-o obsesie colectivă. În timp ce era persecutată cu mai multă înverșunare, a început să fie definită cu precizie, dând naștere categoriilor moderne prin care, până astăzi, ne gândim la noi înșine. Imaginează-ți o stradă landoneză învăluită în ceață. Felinarele abia luminează caldarâmul umed și, dincolo de ușile ornamentate ale caselor burgheze, se păstrează secrete pe care nimeni nu îndrăznește să le mărturisească. Epoca victoriană se proclama stăpâna unei moralități impecabile, o vreme a disciplinei domestice și a pudoarei de nezdruncinat. Dar sub această fațadă se năștea o contradicție. Niciodată nu s-a vorbit atât de mult despre dorința interzisă și niciodată nu s-a prigonit cu atâta înverșunare. Secolul al XIX-lea a adus o schimbare decisivă. Până atunci, practicile homosexuale erau pedepsite ca acte izolate, un păcat nefand fără o categorie proprie. Odată cu ascensiunea științei și a pozitivismului, a început să se contureze o viziune mai sistematică. Dorința a încetat să fie doar o transgresiune morală și a început să fie definită ca o trăsătură permanentă a personalității. Așa s-a născut ideea modernă de homosexual. În Germania, medicul Karl Heinrich Ulrichs a fost printre primii care au revendicat deschis existența unei naturi diferite. În deceniul 1860, a creat termenul Urning pentru a descrie bărbații care iubeau alți bărbați și a susținut că această înclinație nu era un viciu, ci o trăsătură născută ce merita respect. Contemplă curajul de a rosti asemenea idei într-o epocă ce considera orice abatere sexuală un simptom de degenerare. Ulrichs a fost ridiculizat, persecutat și forțat la exil, dar opera lui a plantat o sămânță care avea să încolțească cu putere în secolul următor. În Anglia, persecuția legală a luat un caracter minuțios. Legea de amendare a legii penale din 1885, cunoscută drept la Booker Amendment, pedepsea orice indecență gravă între bărbați, chiar și fără dovezi de contact fizic. Această normă, atât de vagă pe cât era de implacabilă, a permis poliției să supravegheze corespondența privată și să facă percheziții la cea mai mică bănuială. Tocmai în baza acestei legi a fost judecat Oscar Wilde. Procesul său nu a început ca o anchetă oficială, ci ca o încercare a scriitorului de a-și apăra onoarea. După ce marchizul de Queensberry l-a acuzat că e sodomit, Wilde a intentat un proces de calomnie. Această decizie a avut un efect devastator. Procesul s-a întors împotriva lui. Sub privirile avide ale presei, s-au citit scrisorile către Lord Alfred Douglas, poeme și dedicații care, pentru prima dată, arătau publicului larg un limbaj al iubirii între bărbați. Condamnarea a fost nemiloasă. 2 ani de muncă silnică, ruină financiară și exilul care avea să-l ducă la moarte. Epoca victoriană, care proclama puritatea sa, se hrănea dintr-o teamă profundă față de dezordinea instinctelor. Nu doar tribunalele au contribuit la persecuție. Noul domeniu al psihiatriei a început să clasifice homosexualitatea drept o inversiune sexuală. Richard von Kraftebing a publicat în 1886 lucrarea Psychopathia Sexualis, în care descria cu minuțiozitate tot soiul de perversiuni. Acest manual a devenit referință obligatorie pentru judecători și medici, consolidând ideea că dorința între persoane de același sex era o patologie demnă de studiu și corectare. Cu toate acestea, la fel ca în epocile anterioare, clandestinitatea a alimentat crearea unor spații de rezistență. În marile orașe au apărut cercuri literare și artistice unde se împărtășeau idei, se schimbau cărți interzise și se țeseau alianțe ce nu erau doar sentimentale, ci și politice.
Berlin, Viena, Paris și Londra au devenit scene unde viața dublă era o necesitate și, în același timp, o formă de sfidare. Femeile care iubeau alte femei au găsit și ele moduri de a se exprima, deși poveștile lor au rămas și mai ascunse. Viața lui Anne Lister, proprietara engleză care a scris mii de pagini de jurnale cifrate în care își descria cu francețe atracția pentru alte femei, este o dovadă a acestui fapt. Pentru a-și proteja intimitatea, a folosit un cod propriu, descifrat abia în secolul al XX-lea. E ușor să ți-o imaginezi așezată la biroul ei, notând fiecare detaliu cu mână fermă, conștientă că acele cuvinte aveau să-i fie singurul refugiu. Epoca victoriană a lăsat un testament contradictoriu. A criminalizat cu asprime dorința homosexuală, dar a permis totodată apariția primelor discursuri care au definit-o ca identitate. Conștiința de a aparține unei minorități persecutate a început să prindă contur. Scrisorile, tratatele medicale, procesele judiciare au creat un fel de arhivă involuntară a unor vieți care au refuzat să dispară. Când secolul al XIX-lea se apropia de sfârșit, modernitatea nu mai putea ignora dezbaterea. În cafenele și ziare se discuta dacă homosexualitatea era o crimă, o boală sau un drept. Tot mai mulți oameni începeau să se întrebe dacă stigmatul acela putea deveni o cauză comună. Și astfel, în timp ce primele becuri electrice se aprindeau în orașele europene, se aprindea și o scânteie de conștiință colectivă care avea să izbucnească cu mai multă putere în secolul următor. Secolul al XX-lea a adus războaie, totalitarisme și progrese științifice, dar și primele mișcări hotărâte să revendice demnitatea iubirii homosexuale în fața lumii întregi. Imaginează-ți intrarea într-un cabaret berlinez în anii 20. Muzica de jazz se amestecă cu hohotele de râs și murmurul conversațiilor în mai multe limbi. Pentru o clipă, ai crede că toată represiunea a dispărut. Berlinul a fost, în scurtul răgaz al Republicii de la Weimar, capitala avangardei sexuale și a unei libertăți fără precedent în Europa. Acolo au înflorit cluburi în care bărbații și femeile puteau iubi fără să se prefacă, ziare care dezbăteau homosexualitatea ca pe un drept și medici pionieri, precum Magnus Hirschfeld, care au apărat derincriminarea cu un amestec de rigoare științifică și pasiune indomabilă. În 1919, Hirschfeld a fondat Institutul de Sexologie, un spațiu unic în lume, unde sexualitatea umană era cercetată în toate formele ei. Arhiva minorității sexuale a adunat istorii personale, fotografii, mărturii și corespondență care, pentru prima dată, dădeau glas celor pe care istoria îi condamnase la tăcere. E suficient să-ți imaginezi un tânăr care ajunge acolo cu teamă și speranță, întrebându-se dacă dorința îl făcea un monstru, pentru că apoi să audă răspunsul: nu ești bolnav, nu ești singur. Dar acea libertate a fost scurtă. Când nazismul a ajuns la putere, a închis institutul, i-a distrus arhivele și a trimis mii de bărbați acuzați de homosexualitate în lagăre de concentrare. Purtau un triunghi ros pe haine, un simbol care, decenii mai târziu, avea să devină emblema rezistenței și a mândriei. Regimul nazist i-a prigonit cu o cruzime aparte pe cei care se abăteau de la idealul arian al virilității și procreării. Acolo, plăcerea și condamnarea s-au contopit în cea mai atroce tragedie a secolului. După război, represiunea nu a dispărut imediat. În multe țări europene și în Statele Unite, legile au continuat să incrimineze iubirea homosexuală. Și totuși, ceva se schimbase ireversibil. Conștiința de a aparține unei comunități și de a împărți un destin comun a început să se traducă în activism organizat. În 1948, sexologul Alfred Kinsey a publicat celebrul raport Sexual Behavior in the Human Male, care a arătat că experiențele homosexuale erau mult mai frecvente decât recunoștea morala oficială. Acel fapt a spulberat mitul excepției monstruoase și a aprins o dezbatere publică despre natura dorinței. În anii 50-60 au apărut primele asociații pionier, Matachine Society în Statele Unite și Comitetul Internațional pentru Drepturile Homosexualilor în Europa. La început, membrii lor se întâlneau în subsoluri și apartamente, conștienți că vizibilitatea le putea costa locul de muncă sau libertatea. Dar hotărârea lor a crescut până s-a transformat într-o mișcare care nu mai putea fi redusă la tăcere. Momentul de cotitură a venit în 1969, odată cu rebeliunea de la Stonewall. În timpul unei razii a poliției în Stonewall Inn din New York, clienții și activiștii au decis să nu mai cedeze fricii. Noaptea aceea de rezistență a aprins scânteia mândriei moderne. Dacă asculți cu atenție, parcă se aude și acum ecoul strigătelor care au sfărâmat decenii de tăcere: gata! De atunci,
Marșurile mândriei s-au mulțit în toată lumea, iar odată cu ele s-a consolidat ideea că iubirea homosexuală nu este doar demnă, ci merită recunoaștere și respect. Secolul al XX-lea s-a încheiat cu progrese ce păreau de neimaginat. De incriminarea majoritatea țărilor europene, eliminarea treptată a homosexualității din manualele psihiatrice, primele drepturi de cuplu și o vizibilitate publică ce a oferit memoriei istorice un nou limbaj. Cu toate acestea, acest progres nu a șters complet urmele condamnării. Fiecare cucerire a conviețuit cu noi forme de violență, discriminare și prejudecăți. Fiindcă istoria nu înaintează în linie dreaptă, se joacă mereu între forțe opuse, între cei care vor să lărgească orizontul a ceea ce înseamnă să fii om și cei care se agață de fricii vechi. Poate te surprinde să te gândești că totul a început cu relatări fragmentare, un vers al lui Safo, o statuie a lui Antinous, un proces împotriva lui Wilde, un dans clandestin la Berlin. Fiecare generație a lăsat o urmă de curaj și de suferință pe care astăzi o putem recunoaște cu luciditatea pe care ei nu au avut privilegiul să o trăiască. Dacă privești înapoi, vei înțelege că istoria iubirilor homosexuale nu e o anecdotă secundară, nici un simplu catalog de scandaluri. Este memoria a milioane de vieți care au îndrăznit să iubească fără să ceară voie, chiar și atunci când toată puterea lumii voia să le nege umanitatea. Astăzi știm că dorința nu încape marginile unui decret și nu poate fi ștearsă cu o condamnare. A supraviețuit în poeme, în scrisori secrete, în lacrimile celor care s-au îmbrățișat înainte de exil. A supraviețuit în fiecare inimă care a înțeles că a iubi este, înainte de orice, un drept inalienabil. Și câtă vreme vei păstra vie amintirea acestor istorii, câtă vreme vei rosti numele celor care au fost reduși la tăcere, acea iubire va continua să trăiască. Pentru că niciun regim, nici o lege și nici o morală nu va putea vreodată să înfrângă pe deplin cel mai omenesc dintre toate impulsurile, nevoia de a prigi un alt suflet și de a-i spune, cu tandrețe sau cu foc, te iubesc. Așa se încheie această călătorie, dar poate, dacă închizi ochii, încă vei putea auzi ecoul ei. Un șoapt care străbate secolele și amintește că plăcerea și condamnarea nu sunt decât două nume pe care istoria le-a dat unui lucru pe care niciodată nu l-a putut cuprinde: iubirea.